Vreau să vă spun că nu doar o mărturie am cu Dumnezeu, am mai multe, dar asta e cea mai recentă, pentru că Dumnezeu lucrează și într-un mod minunat. În urmă cu 2 săptămâni m-am confruntat foarte des cu insomnii, datorate, să zic așa, unui început de depresie post-traumatică după anul ce a trecut. A fost un an cu foarte multe încercări și oarecum am avut o decădere. Am luat legătura cu Miha, bineînțeles prin Dumnezeu. Depresie, nu pot să zic neapărat că depresie, dar insomniile astea au durat cam undeva la 2 săptămâni, noapte de noapte. Reușeam să dorm abia pe la 4-5 dimineața și atunci coșmaruri foarte urâte, tot fel de duhuri, ceva urât. Și am zis că trebuie să fac ceva în privința asta. Am început să mă rog, deși eu, în momentul acela am crezut că Dumnezeu nu mă ascultă, pentru că nu auzeam nici măcar un semn, nu auzeam nimic, nu vedeam nimic, ca și cum Dumnezeu m-ar asculta. Am început să iau legătura cu Miha și ne-am întâlnit la o seară de rugăciune cu Miha și cu el. Și acum nu vreau să spun că, nu vreau să-i scot pe ei în evidență, dar vreau să scot modul minunat în care Dumnezeu a lucrat prin ei. După seara aia, știu că Emma mi-a făcut ungere și vreau să vă spun că Dumnezeu mi-a vorbit prin Em, deși El nu știa ce sfaturi să-mi dea, dar sfaturile alea au venit exact la țancă, adică exact pe rană, pansament pe rană. După ungere, în decurs de câteva zile, vreau să vă zic că insomniile au dispărut, visele frumoase au început să apară, am visat biserica, chiar și pe voi, că eram la mine în curte și îl lăudam pe Dumnezeu printr-o cântare. Asta mi-ai zis după seara de rugăciune și declarație ce am făcut-o noi aici. Exact, s-a întâmplat. Da. Că după rugăciunea da. ai zis că ai mai avut niște coșmaruri. Da, exact. Și după rugăciunea de rugăciune, da. Și vreau să vă spun că luni, în prima zi în care ne-am întâlnit aici, am avut dureri foarte mari de stomac, m-am simțit foarte rău, ceea ce înseamnă că e o luptă și înseamnă că e bine unde suntem. Da, și vreau să vă spun că eu până acum n-am reușit niciodată să țin post, pentru că tot timpul mi se făcea de rău, tot timpul aveam stări foarte nasoale. Dar după rugăciunea asta vreau să vă spun că acum nu mă lauda mea, că eu n-am făcut nimic. Sunt a 6-a zi de post și Dumnezeu m-a întărit. Dumnezeu mi-a dat putere. Și vreau să vă spun că rugăciunea e importantă, rugăciunea în locașul tău și doar tu cu Dumnezeu, dar mult mai importantă și mult mai puternică e rugăciunea făcută în grup cu frații, pentru că are putere. Rugăciune, cum și spune că unde sunt 2 sau 3 numele, totul vei fi în mijlocul nostru. Și